Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o viziune captivantă. Cristina, dacă ești pregătită, poți lua poza cea mai relaxantă pentru corpul tău. La 3, te conectezi cu toată informația din metafizic legat de Revoluția Română 1989. 1, 2, 3. Ok. Ce frică primordială a hrănit tăcerea colectivă înainte de 1989? Mi pare o frică indusă de control. O frică care e pe prima ceacră de stabilitate, de identitate. Cine ești? Este guvernat, indus de altul și atunci și frica nu-ți aparține sau este alimentată, mărită, exploatată. Frica e mai mult ca un egregor din ce văd că era atunci ca o plavă deasupra tuturor. Comunismul, comunismului, și văd că are o legătură cu Revoluția franceză, cu spiritul de independență, de revoltă. Mhm. E alt egregor. S-a preluat conducerea, s-a preluat spiritul, s-au bătut și egregorul. Cine Um, este? Da, nu vreau să te întreb ce pe care să mergem, dar răspunde. de unde vine frica? Din metafizică. Ok, văd pe două planuri. S-a acționat și deasupra și de desubt. Mhm. De desubt este vorba despre așa zisă karma al locului și o văd de culoare roșie, maro, intensă. O karma al locului, a neamului, că sunt două interconectate, a tuturor popoarelor care au migrat, a faptelor care s-au întâmplat, a schimbărilor de putere, Imperiul Otoman, cine a fost la conducere, reptilienii, dracu reptilienii, Luciferii, Luxi, de fapt, Iacve, și văd și deasupra ca o interfață celelalte egregori care s-au pus ca un glob deasupra României și s-au alimentat. Și dinăuntru, ca o rețea formată din om în om, emoția crescută și mentalul, iarăși, deviat, amplificat. Totul interconectat pe planuri, pe egregore, pe tot ce există. Ca o asemenea invenție amploare, este nevoie de o conexiune, o colaborare, o forță acumulată, um,
destulă încât să facă un boom, să iasă la suprafață cu forță de schimbare. Și dorințele oamenilor, nu numai toate forțele din exterior, ci și dinăuntru au nevoie de schimbare. Dacă luăm două puncte de reper, 1989 și 2025, care este diferența dintre nivelul de karmă atunci și acum? Ok, îmi arată că ieșind dintr-un anumit egregor de comunism, s-a schimbat și nivelul de karmă și nivelul jocului, a, nivelul unei roți mari, cumva s-a ajuns la final prin comunism. Acum, diferența dintre ele două e că se simte mai larg, democrația asta, de fapt, e altă conducere a entităților, dar este începutul unei alte roți. Altei, altui ciclu Da, karmic, da, da. Dar tot așa, e început de plată, nu că ar fi diferit, că nu ar fi karmă. Este, dar treptat, pe alte nivele, sub alte forme economice, alt joc. alt spectru. Da. Unde în corpul națiunii s-a acumulat durerea de a fi izolată de lume. Ok, mi pare că însăși coloana vertebrală și care ar fi în munții, în structura osoasă. Aici așa mi pare. Cum au supraviețuit speranțele sub greutatea ideologiei? Ok, ce drăguț. Mi apare lumina părții subliminale care pâlpâie și care trimite impulsuri de informație, de conștientizare treptat, ca să nu uite, ca și să nu se stingă. Și s-a acumulat cumva, la fiecare o trezit o amintire și s-a creat destulă energie. Dar uh, o văd și stingându-se din cauza că au fost prins într-un sistem în care s-a extras foarte, foarte multă energie și atunci au schimbat ei tactica să extragă de pe altă parte, să-i dea ca și cum voi părții subliminale să se trezească mai mult, să prindă o anumită conștientizare, ca apoi să o stoarcă din nou prin alte metode. În felul ăsta văd. Nu ca și cum speranța este ceva benefic pentru partea subliminală, o văd ca pe ceva ce cauți din exterior, din de-a lui Iahve, din Doamne ajută, hai cu Dumnezeu, hai cu sisteme din exterior, nu dinăuntru tău. Speranța. De asta când spui sper că, de fapt nu acționezi tu, ci aștepți din exterior. Aștept, da. Ce este greșit? Da. Ce anume a fisurat în relația dintre popor și părintele, anii 80? Ok, îmi arată pe el, mi-l arată pe el stând într-un car, ținând hățurile foarte strâns a populației, dar mi-l arată că stă pe populație, deasupra ei și populația trage foarte tare. Au o plată karmică foarte mare cu războaiele, cu deciziile lui și nu numai lui, întregului partid comunist. Ce anume s-a fisurat e că nu mai puteau, nu mai, nu mai duceau ei. Și Tensiunea
a fost la maxim, da? Da. Deci s-a ajuns la o exploatare foarte mare și nu mai era posibil sub nicio formă. Trebuia să fie total o cădere, o schimbare. Dar iarăși nu stau și mai la populație, nu e ceva ce au dictat ei. Nu-i văd luminați, ci pur și simplu ca doar un factor într-un plan. Ce vărsa de sânge nevăzut a pregătit momentul Revoluției. Ok, mă duce mai devreme, mă duce de pe timpul Imperiului Otoman. Despre dracul reptilian și reptilian când s-au bătut, când biserica se bătea. De atunci au fost pregătit totul. Atunci au fost primele etape și toate ca să clădească o identitate, să crească atunci în nevoia de suntem români, deșteaptă-te români, um, până în momentul de Revoluție din 89, când deja aveau o identitate și erau atât din egregor încât nu mai puteau ieși. Și acum s-o luat, de asta nu se mai simte nimeni român, din cauza că s-a început o nouă plată karmică, o nouă roată sub o altă conducere și presupune scindarea și identitatea pe alt plan. Pe de o parte, partea subliminală poate să-și amintească că ea e parte subliminală și că nu are granițe, se năștează în China, moare, naște în altă parte, în Africa și tot așa. Cine a dat naștere Deșteaptă-te române? Mm. Mi pare că spiritul poporului, Spiritul poporului. da, întreținut de toate gândurile, emoțiile. Și mi pare o vibrație a spiritului respectiv de codrii munților, asemănătoare cu libertatea, asemănătoare cu chemare la putere, la trezire. E o vibrație bună, din câte văd, față de ce văd în comparație. Unde simți inima României? Mi pare că în fiecare compatriot că este câte o flăcărică mică, dar în centru îmi arată ca Mhm, inima. mhm. De ce Timișoara a fost prima să strige nu? Mi pare era sub egregorul austro-ungar, că avea alte influențe de gânduri care veneau și energii din alte părți, nu numai sub ocupația evidentă, ci din toate egregorile și religia, toată metafizica, toată îmbinarea dintre o da naștere la un nu, pe când ceilalți din celelalte părți par mai subjugați, mai obișnuiți să fie biciuiți. Aici, ca o gură de aer din ce venea, ca o gură de aer pentru cei biciuiți, mm, nu că ar fi un sistem mai bun decât altul. Sunt două curente care au dat naștere Revoluției. Da, da. Atunci, la vremea respectivă, din câte văd, veneau ca două curente, da, din partea de est și din partea de vest.
Din sud, cum e acum, nu prea venea. Erau mai mult două forțe. Cine sunt reprezentanții acestor forțe? Mi pare că dracu reptilienii și Luc și Luciferii, reprezentanța bisericilor, mi-arată. Mhm, mhm. Ce flacără interioară nu a putut fi stinsă de securitate? Pe lângă compatriotismul sau cum mi apare aici, mi apare că partea subliminală nu poate să fie stinsă, ceea ce nu reușești ei și nici nu să reușească să ne-l ia, e flacăra interioară, partea subliminală, ceea ce nu ține de niciun curent, nu ține de niciun egregor. Cum au influențat ecourile din Polonia, Ungaria, conștientul românesc? Ok, mi apare altă nuanță de carnagiu. O altă tortură a adus un val de durere și plăcere combinată din cauza că sunt pe alte planuri anumite lucruri stinse, acoperite, se creează o dinamică de durere-plăcere. A adus toată durerea de la Auschwitz, toată durerea de la evreilor, la noi și mai ales prin toate deciziile luate la război. Și atunci comunismul a luat toată durerea asta, a înglobat-o cu că putem face față, putem prelua durerea, suntem durere, suntem toți frați în durere și hai să plătim. Să dăm toți cotă parte egală de durere. Asta văd în valori roșii dinspre Polonia și dinspre zona respectivă. Au alimentat mai mult curentul din vest? Nu, văd ca un vortex, văd Mhm, luând mhm. energia dintr-o parte și dintr-alta, dar foarte multă dinspre Germania, Polonia, o trage înspre mijlocul României, o alchimizează, o plătește și forța comunismului și venită toată dinspre est e ca o stabilitate, ca identitate și atunci se amestecă cele două, se creează condiția favorabilă să fie ca un vortex. Um, da. Ce sunet din acele zile rămâne încastrat în memoria celulară a românilor? Spiritul dreptății. um, Spiritul dreptății te-a mascat sub furt. Mascat pentru propria persoană, nu-i dreptate pentru compatrioți, pentru patrie, e dreptate pentru patria reprezentantă din sine, din interior. Dacă simte o persoană că i s-a făcut nedreptate, este chemată la acțiune, să simte așa datoare, să-și pună punctul de vedere, chiar dacă nu are nicio treabă cu adevărul sau cu, pur și simplu, se exprimă și să cade în cealaltă parte a balanței. Acum este o nevoie de m, pe cât de parte se duce o forță într-o parte, pe într-atât este de tras în cealaltă forța. Și acum e o exacerbare a puterilor de genul opuse.
care au fost și care sunt. Dacă are sens. De în corpul României simt că se află amintirea primului glonț. Călcăi. În călcăi. Ca și face paralelul cu călcăiul lui Arhile. Mhm. Ca trădare, ca slăbiciune. Pe un tu vulnerabil. Ce umbră colectivă a luat forma teroriștilor? Teroriștii mi arată aici pe oamenii aceia care vorbesc atât de mult, atât de tare, îi văd înconjurați de alți oameni și strigă publici. Îi văd efectiv pe oamenii politici din ziua de azi, dar și pe ceilalți care îi instigă și nu fac decât să propage o anumită informație și o anumită vibrație continuă, fără să aducă o rezolvare sau a se pune în acțiune o rezolvare, un plan, o direcție. Deci îmi arată imagini cu toți acei oameni care pur și simplu se ridică puțin și încep să strige și să bate din picioare și să arate din mâini. Pe aceea mi dă ca Mhm. teroriști ai minții și a spiritului. Da, îți distrug spiritul. De asta sunt teroriști. Au rămas și astăzi? Da, păi mi dă în astăzi și mi dă ca continuare a forțelor trecute. Mi dă ca puncte direct legate, conectate cu um, comunismul și cu 89. De ce armata a trecut de partea poporului? A trecut, ai spus. Da. Sau Nu mi-arată de partea poporului. cum o vezi? Sunt deasupra României și văd ca structură, făcând parte din guvern, din structura României. Ești în 89? Vezi astfel? Nu, sunt în ziua de astăzi. Nu, Să mă duc în mergi în 89? 89, da. La Aha, 3, 1, 2, 3. ok, da, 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 da. Bun. Da, este implicată. Este în același timp o amestecare dintre forțele din spate, politice, cu poporul. E toată o supă, toată o culoare. Nu văd nuanțe diferite, nu simt miros diferit și nici emoții diferite, toată este o supă. Mhm. Și fiindcă erau toți în același egregor, nu mai era vorba despre... Da, fiindcă a căzut guvernul și în momentul în care a căzut guvernul ca structură, a căzut și armata energetic, deci energetic vorbind. S-a diluat în Da, mase, da? da, toată m-am fornicat. Ce simbol al puterii s-a prăbușit odată cu televizorul național? Arată propaganda și mind control programul care rula. Simbol al puterii, mind control și mi-arată stema României, a comunismului, cum era cu acel vultur, adică Iahve, condus de toate elementele de pe stemă, care sunt, bineînțeles, simboluri, și fiecare simbol are o anumită frecvență, o entitate. Stema comunismului căzută.
Nu a rămas controlul mental la Ba da, televizorul național. în ziua de astăzi, da, o văd în continuare activă, dar nu nu mai este egregor, o văd deconectată de egregorul de atunci, doar mentalitatea, um, nu mai sunt 3, 4, până la 7 egregoare și forțe care acționau. Încă mai este, dar e de la 1 la 3 care acționează. Atunci la televiziune s-a dat drumul și la alte frecvențe, venite din America pe urmă, mi arată. S-a schimbat spectrul, da? Da, da, în 95 abia. Cum s-a transformat fuga lui Ceaușescu în eliberare? Prin simțul dreptății. Îmi arată mai multe tablouri. Unul că e un tablou reprezentant al Bibliei, a unei scene biblice, cu atunci când Iisus a plecat, a fost răstignit, dreptatea, spiritul de atunci care s-a făcut. Cu cel de aici, cu al lui Iuda, s-a suprapus ideea, spiritul. S-a creat cumva dreptate, văzând că este nu nevinovat, neputincios. Toată imaginea despre cum el fuge, a creat un fel de dreptate. Că nu mai este un lider care ne asuprește, ci pur și simplu este și el un om, un șobolan care fuge. Pentru unii. Pentru cei mai intelectuali, l-a coborât puțin, dar totuși ei văd stând deoparte, uitându-se cum acționează anumite forțe, anumite mase și așteptând. Rezervații, văd. Momentul de declanșare a fost decolarea helicopterului. Momentul de declanșare, Da. dacă a fost de culoarea elicopterului. Nu. Momentul declanșării Revoluției a fost. Ah, nu, nu, mi-l arată câteva luni, tot anul Mhm, mhm. a fost clădit, astfel încât să prindă forță. Și mai ales alte lupte, da, când s-au omorât primele omorări, primele trageri în popor. Unde în spațiu național rămâne voci neîngropate din Revoluție? Mi-l arată în oameni, în generația care au prins, care au crescut atunci, în care are și în ziua de azi programele, în care sunt programele instaurate. Ca loc, karma nu poate să fie plătită, să-și intri în drepturi, dacă nu sunt oamenii care să o plătească, care să o întrețină. Așa că ea încă este plătită, întreținută de către acei oameni și care acei oameni instalează alte programe în nepoți și în copii. Ce speranță a murit când gloanțele au încetat? De a avea un lider mai bun, de a avea un lider, de a se mai baza pe Pe o celălalt, persoană. da, pe un guvern. Toată ideea asta mi arată ca destul de mare, cu multă forță, încât să genereze pe următorii 30 de ani o instabilitate în conducere.
Însă și oamenii de atunci au creat instabilitatea din guvernul din ziua de astăzi prin scindarea lor, prin nemulțumirea lor. Că ceea ce gândesc ei atrag, manifestă, creează realitatea. Nu se vede decât nuanța nemulțumirilor. Cum au migrat fostele structuri în nou sistem? Ok, îmi arată un drum spre America și în America îmi arată forța cu care s-au dezvoltat ei, dezvoltarea tehnologică și economică. Îmi dă imagini despre rachetele lor ridicate, despre războaiele începute încet, despre spiritul lor de independență luate sub formă de democrație și aduse aici. Văd așa ca o preluare a celor idei, a celor concepte. Aici e ca și cum ar fi același recipient cu un alt conținut. Așa mi-a dat preluată. Dar recipientul baza îl văd ca de lut. Nu-l văd metalic sau altfel, ci ca de lut, ca un ol. Și influențează cumva materia olului, conținutul. O transformă, fiindcă are o anumită vibrație. O adaptează la nevoile și oamenii de aici. De ce lustrația a rămas un vis amputat? Repetă, te rog. De ce lustrația a rămas un vis amputat? Lustrația. Da, lustrația. Îți deasupra României. Nu-mi dă cu nimic diferit față de mai înainte. Îmi dă aceleași energii. Mhm. Ai energii care se mișcă, formează supa, dar nu sunt antinoi. Nu. Dacă repeți întrebarea pe altă frecvență, Din ce cauză dosarele celor care au format sistemul au rămas închise? fiindcă așa trebuia să rămână acoperite. Ai, face parte dintr-o tehnică de, nu de corupere, strategie militară. În momentul în care este un alt regim, ai de ales cine îți conduce țara, dacă aduci tu alt sistem sau dacă îi alegi pe cei câțiva din cei vechi reprezentanți. Încă erau de folos și încă la putere, ca și dosarele criminalilor din războaiele din primele două. Um, Chiar dacă erau criminali de război, s-au dus în America și au fost oameni cercetători, oameni de știință, oameni care au contribuit la dezvoltarea civilizației. Așa și oamenii ăștia politici au dosare închise, fiindcă sunt de folos cuiva. Și sunt tot timpul Apărați, da, sub umbrela lor. aflându-se sub frică, da? Doar unii. Că vor fi divulgate careva date din trecutul lor, da?
O mare parte da, o mare parte nu. Nu sunt aceleași crime de război încă să se teamă, ci pur și simplu sunt foarte mulți bani la mijloc. A, alte crime care implică manipulările maselor, a, cumva în ochii poporului nu ar fi de aceeași amploare ca și un genocid, dar totuși dacă s-ar vedea realitatea, da, s-ar putea spune că au dus la moartea civilizației. Frica nu văd la ei, ci mai degrabă frica că își pierd stabilitatea, că își pierd bunăstarea, nu că, nu că și-ar putea pierde viața, că ar cădea pe mâna poporului. Nu suntem de popor, că ar fugi în altă parte, ar fugi în Africa, în Madagascar. Ce durere a înlocuit coșmarul comunismului? Insecuritatea zilei de mâine. Asta îmi vine. Că acum nimic nu mai este stabil. Și se creează nevoia de o cerere din afară. Hai, vină și a- apără-ne, hai, vină și lucrează pentru noi. Spune-ne tot ce să facem. Căutăm liderul acela perfect. Unde în societate s-a ascuns securitatea mentală? Mi arată că e în spate, că e dosită siguranța. Mi arată că, deși oamenilor le este frică, trec printr-un anumit proces de acceptare și ridicare. Da, le este frică, fiecare nu mai are ziua de mâine, nu a avut-o, au trecut prin niște schimbări, dar totuși cei care se trezesc încep să își facă singuri viața și realitatea, familia, încep să secere, să cearnă ce este important pentru ei și să axeze pe lucrul ăla. În Totuși, felul ăsta. ea există, securitatea. Da, și o creează singuri. Da. Cum s-a transformat supraviețuirea în noua normalitate? Mi pare că prin instaurarea de programe mici, nevinovate. Ca de exemplu, Repetarea mesajelor la televizor, nu ești destul de bun, nu ești destul de apt, ești prost, nu ești dezvoltat, nu știm mai bine, ascultă ce avem de spus. Și dincolo la biserică, prin ascultarea de Dumnezeu, ești mic, ești ești rob. prost, da. Mi le arată ca fraze micuțe repetate, Mhm. de milostenie, de s- slavă. Par mici, dar creează o realitate întreagă. Și ca să, Picături care fac găuri în pietre, da? da, De ce nu s-a văzut adevărata fața Revoluției imediat? mi pare că nu vreau să vadă, fiindcă mi pare că nu au vrut și încă nici nu vor să se uită, fiindcă asta ar însemna să se uite la ei, să realizeze ce au vrut ei. Pe o parte s-au uitat numai la ce au vrut ei, ce a însemnat Revoluția pentru ei, că era un mesaj repetat la început și s-au uitat în mesajul ăla. S-a întâmplat, suntem liberi. Pe urmă au văzut ce înseamnă Revoluția înăuntru lor.
dar prea profund nu s-a uitat, nu a acceptat ca să-și asume. I-a speriat internul lor. Da, fiindcă nu aveau identitatea lor, aveau identitatea comunismului, creată de alții. De asta mi pare că are o legătură cu faptul că în ziua de astăzi românii pleacă pe runde, fiindcă se caută pe ei, își caută ei identitatea, cine sunt, își caută ei valorile. Și asta mi arată din cauza că s-a transmis și generațional de la părinți la copii programul. Cei care își găsesc se întorc. Da, da, fiindcă are de a face cu stabilitatea pe care ți-o oferă un teren în momentul în care te naști pe el, toate mineralele, aerul, organismul tău reacționează într-un fel la acel teren. Energiile tale sunt aliniate pe acel teren și în momentul în care tu te aliniezi cu tine, devii aliniat a, cu totul, dar tinzi să te duci înapoi, spre origine. Vibrațiile de la rădăcină, da? Da. Ce promisiune ale Revoluției rămâne chiar acum neîmplinită? Mi pare că așa cum ai nevoie de schimbare, de viziune. Nu Ca să este nu viziune. pronunțăm cuvântul Revoluție, da? Schimbare. Nu, nu mai este spiritul de revoluție, fiindcă nu, nu mai este un reprezentant al opresiunii, al durerii. Trebuie. Acum e o scindare, nu știi unde se uiți. Nu este niciun reprezentant. Mereu reprezentantul cade. Îi 3 luni, un an, cade, se schimbă fața. Și dinăuntru schimbarea este acum nevoie să se facă. Cine acum S- reprezintă? În afară de forțele reptilienilor și dracul reptilienilor, îmi apare schimbarea dinăuntru fiecare persoane, fiindcă dracul reptilienii acționează conform planului lor de a extrage cât mai multă energie și de a instaura o ordine mondială. Dar, per total, în fiecare român, acum sunt înăuntru, viziunea mea e înăuntru, în om, nu mai sunt deasupra României, și văd că ce încearcă ei să facă fiecare la nivel colectiv este să aducă o schimbare dinăuntru, conștientizarea ce pot să facă ei. Votul meu contează, dar numai votul meu, acțiunea mea care este, ce contează. Adică își creează ei identitatea asta. Dar n-ai face parte dintr-un nou program, un nou ciclu. De asta și cu tremurul ăsta de gânduri, vibrații, acțiuni. Cum ne-a modelat trauma colectivă, relația cu autoritatea? Ok, ridicându-mă deasupra, mi-arată despărțită. Mi-arată armata care face parte din structura României și este clar ca un inamic. Nu mai este autoritatea ca identitatea ce era. Pentru unii mi pare că nu are nicio autoritatea. Pentru unii autoritatea e ca pe Dumnezeu și pentru alții doar forță distrugătoare. Nu mi-arată ca o colaborare. Ceea ce a fost. Da. Unde în psihicul românesc trăiește încă frica libertății?
Mi-arată iarăși ca pe o frică în structura de bază, nu ASI, că nu ești gata să accepti libertatea, dar este un program menținut. Îmi vibrează cumva în oase ca să aibă un impact mai mare, să nu se extindă în celelalte ramuri, în celelalte structuri, decizii ale tale. Că în momentul în care ești liber și știi că ești parte subliminală, acționezi conform puterii tale. Să acționezi mereu cu teamă. Liber, liber de structură, liber de societate, liber de sistem, de bani, de neam. Nu ai siguranța zilei de mâine. Ce lecții dureroase am învățat despre schimbarea aparentă? Că nu te încrezi în nimeni. Acum mi arăta vizual că nu te încrezi în nimeni. Nici în frate, nici în soră, dar e un lucru din comunism perpetuat. Mi-arată oamenii aceia care furau foarte mult, învățat cu furtul. Să fure de la muncă, orice. E pur și simplu aceeași mărie, același program. Și acum nu ai încredere în nimeni din cauza că nu ai siguranța zilei de mâine. Nimeni nu-ți vrea binele. Te izolezi tu, Fiecare se gândește la el. osului. Da. Mai mult un egoism. Înainte era că aveau scuza, că furau că n-aveau ce mâncau. Acum aia s-a transformat într-un egoism. De ce arhivele rămân o rană deschisă în carnea națiunii? Mi pare programul karmatic. Ca rană, toată durerea. Nu este purificată, nu este o karmă care să arde, să scape eu. Este o karmă doar ca să dezvolte altă karmă. O durere să dezvolte o alta. Nu este ceva care să metabolizezi, să o alchimizezi, să o transformi. Asta ar trebui să lucrezi tu cu tine. Dar ca nivel de neam, asta ar putea face doar dacă ar fi o conducere orientată înspre și destul de multă vibrație întreținută înspre direcția asta să se ducă bulgările spre o dezvoltare a civilizației sănătoasă. Dar sunt, de exemplu, din ce văd aici, ca români pe neamă conectați din afară, care trimit spre egregorul României central forțe gânduri cu ce au aflat, cum s-au dezvoltat, cum s-au vindecat, ce au întâmpinat de acolo, din diaspora, de oriunde sunt ei. Ei sunt pentru egregorul României ca niște agenți de vindecare, aducerea cunoașterii și dezvoltarea civilizației. Asta pe plan de egregor, ca element bun. Rădăcini noi, ce Da, alimentează. da, e ca și cum ar fi albinuții trimiși în recunoaștere. Mhm. Cum a marcat lipsa justiției ADN-ul moral? Da, s-au creat alte programe, într-adevăr, în ADN, mult mai adânc. Și justiția este în prag de transformare, fiindcă fiecare își descopere justiția din el și atunci o programează în exterior, în sistemul juridic, care este un sistem format numai din entități, dar în schimb, cum acționează și cum pot să aducă schimbare prin toți cei care fac astăzi un liceu militar,
prin implementarea unor programe sănătoase ca oameni. Dar asta doar în cei care nu sunt corupți de entități și copleșiți de ei. Ci cu onoare, da? Cum? Cei care au onoarea. Nu, văd ca mai mult ca simți dinăuntru justiția a părții subliminale, Mhm. legat de dualitate, legat de cunoaștere, discernământ, înțelepciune. În felul ăsta contribuie benefic într-un sistem care este mai mult decât structurat, organizat, condus de ei. Ce parte Revoluției refuză să moară în amintirea fiecărui român? Visul și speranța unei națiuni unite. Asta mă apare aici. Și îmi dă imaginea de pe cărțile de vizită de altă dată cu clădirile, centrele orașelor, clădirile simbol a orașelor. Mhm. Unde în prezentul României se găsesc fantomele lui decembrie 89? Îmi arată usinele și fabricile. Îmi arată sistemul economic. Vai, și toate sunt așa cuprinse de anumite furnicături, din cauza că toată structura economică era bazată pe un anumit sistem organizațional de atunci. Toți maestrii inginerii sunt învățați cu acel regim, acea modalitate de a conduce, de a preda, cu o anumită verticalitate, cât responsabilitate, dar și furt pentru unii. Metodă de a manipula, metodă de a subjuga, sunt părți bune și părți rele în sistemul ăsta, dar asta mi arată sistemul economic, uzinele și fabricile. Asta mi arată, ca fantome. Ce preț se plătește chiar acum pentru nebagarea în seamă a semnalelor din 80? Carnea de tun, tinerii de astăzi. Ignoranța, inconștiența lor. Asta mi arată copiii vestimentar îmbrăcați ca acum, blocați în telefoane, pe la mall-uri, trăindu-și veseli viața fără nicio grijă, dar de fapt fără nicio abilitate, structură interioară. Ce adevăr ascuns despre evoluție este frică poporului să recunoască? Responsabilitatea că totul stă în mâinile lor și orice alegere, faptul că 92% din țară au stat deoparte și au privit, au spus ceva, că au făcut ziua de astăzi, că au dus la un rezultat. Că până și vorba ta de a nu spune ceva, gen că până și vorba ta contează, atitudinea de a spune înăuntru tău da sau nu, fiindcă pe alt nivel este luat drept acord de către entități, de către un egregor, că contribuie la ceva. Ei au simțit că tăcerea lor a contribuit la ceva anume, o dată sub preș prin faptul că poate că mă înșel, poate că nu o să fie așa, poate că dacă mă fac tac,
Nu mă bagă nimeni în seamă, nu mă observă. Asta mi pare. E mai bine, e mai comod să fie în masa cea gri, da? Da, da. Cum arată mândria și rușinea împletite în acest eveniment? Ah, ok. Ca nivel de mândrie deasupra țării, nu o văd prezent în 89, ci din contră absentă. Nu era că sunt mândru, că sunt român și particip la Revoluție, la schimbare, nu, era de supraviețuire. Pe lângă mândrie, ce ai zis? Mândria și rușinea. Nici rușine. Nu o văd. O văd, mândria și rușinea mai mult instaurat în programele de religie, înainte și după comunism, și ele de sine stătătoare care acționau înainte și după. Dar în momentul Revoluției, anul respectiv, o văd forțele astea atât de forjate, ca și cum turezi o mașină la maxim, tot o turezi, dar forțele care au acționat în momentul ăla de atac, nu, sunt altele. De supraviețuire, de control mind, e o pătură roșie, foarte densă. Ce ar trebui să eliberăm cu adevărat pentru a închide ciclul? Karma neamului poporului român. Cum o putem face? Am venit cu unul prin șocuri energetice, dar prin acceptarea plății karmice. Devii conștient că ești într-un sistem karmatic și nu o plătești. Dar dacă vrei să contribui cu ceva benefic, pui o intenție benefică pe multivers, spre acordul părților subliminale, nu a minții tale care creează programe și făcute din programe. Mai degrabă nu pui deloc intenție, te accesi pe tine. Dar pur și simplu nu accepti. Nu accepti nimic din ce este dat. Nu accepti plata karmică. Mhm. Să se facă să deruleze în viața ta sub nicio formă, Mhm. cu autoritate. Unde în corpul României locuiește moștenirea lui decembrie 89? Mi pare că la bază, dacă ar fi chakra rădăcină, fiindcă e iarăși o buclă nouă, e un program nou care rulează acum și atunci are la bază 89. Cristina, Da, la 3 formăm o sferă energetică din vibrație absolută. ok. 1, 2, 3. O informăm cu toată informația din această sesiune de investigație. Da, Mai adăugăm intenția de a nu plăti karmic. da, fără păcatele strămoșilor. Nu, Da. Și la 3, această sferă o îndreptăm spre România și în toată lumea. Români sunt în toată lumea. 1, 2, 3. ok, s-a dus peste tot așa ca o undă energetică. Mai este nevoie de a relua încă o dată.
Da, încă de 3 ori. La 3 formăm sfera a doua. 1, 2, 3. O informăm și la 3 o expediem. 1, 2, 3. La 3 formăm a treia sferă. 1, 2, 3. O informăm și la 3 o expediem. 1, 2, 3. Ok. Îmi place că se aud foarte multe guri. Am foarte mulți români care se trezesc așa. Cristina, Da. am ajuns la finele sesiunii. Ah. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Bună. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să duci investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare rămâneți curioși și deschis la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!